episod de Roblox. Aici jucăm Natural Disaster, după cum vă dați seama. Nu e acid rain. Mi-mi place să stau la acid. Ador, dar asta e. Hei, nu te mai băga în mine. Be, nici scările nu ne mai pot urca. Ok, let's urcăm. Au câștigat destul de mulți. Vreau să mor pe chestia asta. Mă ajută și pe mine cineva. Vă las burat de pe mapă. Party Palace, să ador mapa asta. Iuhu! Și eu primul! I am the first one! Atât de bărcuță! Nu! Eu trebuie să mă așez în spate! Ah! Ok, o să plec. Dacă tot nu vrea. Ok, deci asta nu știam că se poate împinge. Da, deci o să aștept aici să văd ce o fi. Da. Sper să nu se supere nimeni. Dacă aștept. Arctic, nu! Pe omuleț, repede! Cum am murit? N-am sărit așa de sus! I am dead. Nu e corect. Eu trebuie să mă duc primul pe omuleț. Omulețul e cel mai rezistent. Be. Be, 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 be. Oare pot să sar până acolo? No. Pe telefon e mult mai aproape. Și pot să sar pe ea. Ah, ba nu. Ups. M-am încurcat. Odată a fost vulcanul aici aproape și am sărit pe el. Numai că am murit. E trist. Acum nu mai am ce zice pentru că stau și mă uit. Deci da, ați înțeles voi. Drăguță, drăguță mapă. I-aș spera să se nimerească Flash Flood pentru că n-am mai fost de mult. Nu l-am mai nimerit de 3 luni. Nu vorbesc pentru că stau și urc. Și mănânc pizza. Da. Am mai rămas o felie de pizza de aseară pentru că am postat un video, fac pizza 1. Numai că fac pizza. Nu! Meteoriți! Au. Cât de mare e?
Cream că baza în care suntem noi după ce murim era un OZN pentru că nu se vedea baza. Și o să ies afară pentru că de ce nu? Da. Cum sar chestiile. Am câștigat! Uitați-mă pe mine. Aici. Ha ha! Ok, cred că o să urmez un blizzard. Da. Așa că urc aici. Pentru că e... Am uitat că n-are și deasupra. Aici are. Ok, deci o să stau... Stați puțin. O să stau aici în colț. Pentru că o să fie cald. Flash flood! Repede urcă apa, haideți! Nu prea a rezistat multă lume. Uite pe pomul ăla. Nu. Asta e cel mai stabil loc. Da. De când a mai fost flash flood. Uite, tipa aia a rezistat. Acolo, pe pom. Vedeți? A rezistat. Nu! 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 Am reușit! Și sunt pe locul 2! Uhu! Yay! Trebuie să mă arunc. Yay! De obicei pe asta se numește, se nimerește acid rain. O să stau aici în caz dacă e flash flood să urc repede. Dacă e acid rain, o să rămân aici. Tornado. M-am așezat aici pentru că zice că stai unde nu e nimic. No! O să mă prindă!
Ok, deci a plecat. Sunt bine mersi aici. Ce e asta? E o bilă? Ok. O să mă joc puțin fotbal. Cream că a venit fix la mine. Da. Deci... eu sunt bine mersi aici. Nu mai plec. Sunt iar pe locul 2. E drăguță mapa. O să urc sus. Bun, la etajul 2. Ba nu, o să mă duc afară. Aici s-ar putea să fie tsunami. Presupun că o să fie tsunami. Nu, nu e tsunami. Nu, nu e... Meteor shower, ok. O să mă pun aici. Ok, ăștia ori își dau reset, ori îi omoară așa repede. Nu prea cred că i-a omorât chiar așa de repede. Dar da. Deci... eu o să rămân acolo. Sau poate mă duc în partea cealaltă. La o 14, că trece 16. Ăștia cred că își dau reset. Presupun că își dau reset. Da, cred că își dau reset. Nu știu, n-au cum să moară chiar așa. Ok. Deci, da. Iuhu! Yeah! Mi-am luat viața puțin. Am sărit de prea sus. Yeah! Pe ce loc sunt? Sunt penultimul de pe primul rând. De pe prima coloană. Da. Ce e chestia asta? Chiar nu știu. Sky Tower. Iuhu! Pac. Mi-au luat viață? Ok. O să mă pun pe omuleț cu tipul ăsta. Dar mai întâi o să-i dau accept. Ha! Ai căzut. Gata, eu stau bine, acile așa. Acilișa. Pac. Pac. Ce-o fi? Cred că e... Nu cred că e tot Meteor Shower. Cred că e... Asta... Nu e Sandstorm, Tsunami nu e... Da. Vulcano!
ador să mă urc pe vulcan, așa că pa! Și în plus acolo sus nu te atacă niciodată cu lavă. Wow! Firar! Ok, m-am sinucis. Dar e destul de departe de mapă. De obicei se spawna foarte aproape. Firar, dacă săream acum ajungeam. Urcă apa și coboară pe el și de aia. Și e trist că a murit. Da. A apple a day. An apple a day save the day. What? Nu prea rimează. An apple a day save the day. What? Poate ceva în loc de day-ul primul era mai bine. Red apples last forever. 80 de Robux. Nu prea. Nom, nom, nom. Pick up a green balloon of your own. Need a lift? Click now. No. Da. Totuși aș vrea. Ce păsărică drăguță. Dar am 80 de Robux. Și nici nu știu cum să fac rost de ei. Știu că trebuie să-i cumpăr. Dar da. Raving Ray. Raceway. Ok. Și m-a teleportat aici. Tare. Sunt pe locul 2. Eu urc sus. Cred că e Blizzard. Da, presupun că e Blizzard. După cum se aude, da, e Blizzard. O să mă pun aici pentru că... Nu, o să mă țin aici în caz dacă e Flash Flood să urc repede. Și dacă e Blizzard sau Sandstorm, mă bag acolo în colț. Dar totuși cred că e Blizzard. Sau totuși poate fi și... Asta și... Flash Flood. Dar nu prea cred, după cum se aude. Thunderstorm. No! Don't stand in the open or in high place. Ok. Ok, am avut noroc să nu mă omoare. Dar știu unde să mă duc. Da, nu stau în open place. Stau aici. Nu, mă duc acolo. Te rog, nu mă fulgera. Curenta, ce-i face tu? Uite, metalul prins. Nu mai contează. Uite. Uite, stau sub pământ, sunt într-un loc jos. Și stau într-un loc închis. De ce bine? Uite ieșirea din peșteră. Nu, glumeam. Stau în cel mai jos loc posibil. Uite aici. Da. Woohoo! Yeah, am scăpat. Ok. Mă duc să mă arunc. Hai! I did it. Yuhu! Deci mai joc o rundă și închid episodul pentru astăzi. Cred că am făcut destul pentru că trebuie să mă duc în parc cu cățelușul. Și după aia trebuie să mă duc la meditații de la 2 la 3, așa că nu vă așteptați la orele astea să mai postez ceva. Să se aștepte lumea, adică ea 4 abonați.
Eu o să urc aici pentru că, de ce nu, și pentru că Flash Flood presupun. Dar-mi place să stau aici sus. Iuhu! I'm Mario! Nu glumeam. Dar mi-e place să stau în bărcuță. Oare ce s-ar întâmpla dacă mă arunc de aici și cad pe un scaun? Nu o să încerc. Dar ce s-ar întâmpla? Tornado. Coboară, că murim aici. Ok. Ok, a venit încoa. Sper să nu mă trântească. De ce nu pot să cobor? Nu! Nu! Da, ați văzut, eu m-am prins. Da. Mai bine așteptăm să face și după aia urcăm. Mapa e acolo. Deci ne vedem data viitoare, deoarece nu mai am ce face. Pa, pa!